seminar este, în felul următor. Bă, unul, ci că, așa s-ar zice, că demonstrează că are ceva în cap. Admiți-mi, finanțul, că așa. Și atunci, voi sunteți interesați să găsiți ce am eu în cap. Mă rog. Asta presupune un efort din partea voastră. Nu a mea. Eu cred că am demonstrat destul. Și atunci, m-ar interesa să nu fie o chestie așa, eu, profesor, voi, elev, mă simt și la examenul vieții sunteți bază. Pentru că eu astea le-am trăit. Mănânc că le-ați trăit și voi multe dintre ele, dar faptul că nu v-ați gândit la ele și așa, nu vă face mai ok. Așa că scudați ținuta, să te îmbrăcați ca o ceapă. Și nu are nicio problemă cu treaba asta. Eu am fost crescut de o doamnă care umbla într-un plovăr lui. A crescut. În sensul că educare. Și eram polițist. Evident că avea manierele lumii acelea. Și justiția polițistilor. Și avea și un turban în cap. Ei, n-am venit cu turban. A venit așa. Și începem cu omuleții lui Bobo. Și aveți. Știe cineva ceva? Da. Cele trei triunghiuri. Da? Cele trei triunghiuri ale omului. Ce, mă? Cele trei triunghiuri ale omului, mă rog. Și atât. Mi-am propus să deschid o ușă. Ca să înțelegeți.
Ok? Deci, violența non-verbală. Cum se mai poate manifesta la un om violența non-verbală? Indiferent. Mai ce? Gândiți-vă că compromit. Ignorare. Da. Indiferență, ignorare. Merge. Altceva. Cum se mai poate manifesta violența non-verbală? Limbajul corporii, limbajul non-verbal. Stai un pic. Non-verbal. Nu vorbești. Cum? Cum poți să vorbești? Limbajul trupului, prin comunicare. Ok, limbajul trupului. Poți să-ți dai seama dacă ai nervat pe cineva cu limbajul trupului? Da. Cineva sparge un pic. Ce fel de violență are? Ha? E de-a dreptul nou verbal fizic. Adică eu combinat în toată situația. Toate sunt psihice. Toate pleacă din psihic. Dar e vorba care se manifestă verbal și care se manifestă prin alte feluri. Alt fel de manifestat. Hai să zicem nu violență, agresivitate. Da? Agresivitatea poate duce la violență sau poate nu. Da? Agresivitate. Bun. Cum se mai poate manifesta agresivitate? Data asta, hai să vedem verbal. Non-verbal prin scris. Non-verbal prin scris și verbal prin scris. Non-verbal prin scris. Da. Și verbal? Dați-mi un exemplu de manifestare a unei agresivități interioare manifestată verbal. O înjurătură. Ironia e o formă de manifestare a agresivității? Da. Luăm cartea aici. Mă rog, într-o carte, un clasic în viață, de un ghiștar din Nicu Steinhardt, care spunea că orice cuvânt prostit, orice ironie, orice aducere aminte a răului, doamnelor, mai tu ții tu minte ce mi-ai făcut? Băi, am auzit-o pe asta. Când eram în școala generală, m-ai lăsat acolo. Și iau și aducere. Bă, copii, orice aducere aminte a răului este o formă de manifestare a agresivității interioare. Și o formă de neiertare. După aia vă întrebați de ce aveți chistul. De iertătoare. Foarte iertătoare. Bun. Spiritul justițiar e o manifestare a cui? Are vreo componentă agresivitate? Da. Absolut da. Spiritul combatant are vreo componentă agresivitate? Absolut, da. Deci, în momentul ăsta să înțelegeți omul, da? Omul are o agresivitate. Agresivitatea asta poate să fie nativă și poate să fie dobândită. Agresivitate. Nativă, dobândită. Bun. Eu ce agresivitate am? Și eu. Hai să vă spun că e dobândită. E dobândită. Deci, agresivitatea mea nativă e foarte mică. Și asta pentru că în ultimele vieți am fost budist. Și am fost zen. Dar, doamne care doarme și care are nevoie de tine ca de un tot, îți aduce în calup ce ai făcut altă dată, evident. Când ai făcut altă dată, îți aduce și faptele alea. De ce? Pentru că dacă n-ai agresivitate, ce se întâmplă cu tine? E utilă agresivitatea asta în ceva?
Deci, unul, vreau să vă spun un pic că ideea, de, ideea despre agresivitatea agresivitatea, în esență, nu e rea. Modul cum mă folosești este bun sau rău. Dar credeți că poți să fii de succes dacă nu ai o agresivitate? Nu. Nu. N-ai cum. Dacă n-ai agresivitate, ce se întâmplă cu tine? Nu, mor pe cruce. Frumos, într-un alt stil. Bun. Ideal este să ajungem la nivelul la care preia Dumnezeu toate nevoile noastre. Și atunci nu mai ai nevoie de agresivitate. Că te ajută îngeri. Îți fac îngeri treburile. Dar, mă rog, până acolo, mai va. Mai avem. Bun. Hai să vedem care sunt cauzele violenței cu cuplul. Și o să o luăm iarăși. Și mi-e drag. Deci, ce se întâmplă dacă ea are și el are agresivitate? A? Ce? Se face o sumă, da? Și se formează o umbră. Da? Are o... formează o umbră care este sumă de A. Mă rog, nu e exact așa. Se mai pot dimensiune aerul. Dar așa ca idee, să înțeleg. E o sumă. Cauzele... Mai întâi de toate. Voi ați înțeles care e rolul cuplului? Că pe mine asta m-a disperat, știi, toată lumea e. Unii se chinuie să le strame și nu reușesc. Și alții sunt de cum. Și eu nu înțeleg. Da, bun. Nu înțelegeam. Bă, care este sensul acestui lucru care se cheamă cuplul? Mă rog, mi-a trebuit așa vreo... Eu am început până la 15 ani. Deci mi-au trebuit vreo 30 de ani. Ca să înțeleg. Voi știți care este scopul cuplului? Pe rând, cel mai tare rezultat. Deci, educația, mă. Deci nu e perfectoarea speciei. De ce? Vă spun și de ce. Cuplu este împotriva naturii. Că e monogam, da. Păi da, dacă știi posibilități de a face copii cu o femeie, sunt limitate. Mă refer la genom. Da? Deci tot ce înseamnă chestia aia cu lebedele, mi-au făcut aia cu lebedele, că lebedele sunt monogame. Și până la urmă au studiat genomul la ore din cui și nu era chiar așa. Între timp, ia lebăda, în timp ce lebădoi mai dormea, se mai ducea și cu alții lebădoi. Deci, astea sunt povești. Din punct de vedere al naturii, îmi pare rău, dar cuplu, căsătoria, contravin legilor naturii. Bine! Cuplu în sens de căsătorie, Ion. Da, da, da. Cuplu în sens de căsătorie, de unde vrea. Bun, ideea este... eu am încercat să analizez asta ca un om de știință. Deci fără implicații teologice, ortodoxe, creștine și mai știu eu ce. Mă interesează strict științific. Că după aia, evident, mai e o problemă. Genomul unui om este... Deci probabilitatea... Deci permutările, astfel încât să iasă indivizi, sunt foarte mari. Și așa, nu este chiar atât de adevărat ceea ce spun eu. Dar, uitați-vă că nu degeaba se importă români în diverse țări, tocmai pentru că genomul nostru este ok. Da. Și atunci, de asta plecați prin străinătate și să-ți acceptați, pentru că aveți o genă bună. Sunteți buni de presiune. Lumina interioară, bună, vârstă astrală mare, go for it. Canada și diverse alte țări ale lumii, pentru că ei s-au cam posalbinizat și s-au cam degenerat. Și atunci, mă accept. Da. De cum să zic eu, că fotografie de-a voastră se poate stabili exact ce generează. Și ce iese din voi. La ora actuală te întrebați să spună și voi, știi ce vă poate face și din tipul ăla și din tipul aia. Dacă faceți lucrurile, trebuie multă.
Mă rog, noi să o interzicem. Da, mai e mai. Deci, sensul cuplului este schimbarea noastră în mine. Pe ce principiu? Principiul care stă la baza cuplului și care stă și la baza lumii. Principiul oglinzii. Oglinda. În fața ta întâlnești oglinda. Știi, argeșanul avea o problemă. Voi întâlnea tip pe doamne, adică tip pe doamne, de un anumit tipar, știi? Și ziceam, doamne, nu, asta e defect. Următoare, doamne, nu, asta e defect. Bă, da, nu știu cum, deci, făceam aceleași lucruri care mie mă disperau. Mă rog, când am ajuns, eu învăț mai greu, când am ajuns pe la 5-a, 6-a, care făcea la fel, am stat ardelenește. Bă, vor fi toate defecte și eu bine. Și mi-am dat seama că, de fapt, problema era mine. Și eu atrăgeam un anumit tipar de doamne. Vorbesc foarte serios. Așa cum aveam un, mă rog, un amic, care s-a căsătorit doar cu femei care beau și care fumau. Și așa, cum le-a dat el, din trei lovituri. Păi, evident că el le căuta și le găseam un acord. Mai rog, atunci mă nu prea pot să găsești. Și atunci mi-am dat seama că, de fapt, atragem un anumit tipar în funcție de ce? De noi. Bun. Ce se întâmplă cum nu atragi deloc? Perioadele alea. Nu vrei. Solo voce. Nu vrei să atragi. Sau trebuie să înveți în singurătate. Deci, fie nu vrei să atragi, foarte multe persoane, de fapt, nu vor să atragă, pentru că le e frică de cuplu, le e frică să se implice, le e frică să nu sufere, le e frică să... Le e frică peste ce ar putea da, pentru că noi ne știm la nivel interior ce ne poate capul. Și atunci întâlnești exact ce-ți poate capul. Bă, e clar. Bun. Și atunci, fuga. Fuga lui Napoleon, știi, nu? Napoleon a zis o chestie foarte mică la care mă gândesc de când aveam 15 ani. Dom'le, el zicea că în iubire singura victorie e fuga. Noi care crește cu... Eu am crescut cu peripii de vânt, cu... ce mai erau? Ce? La răscuce de vânt, evident. Am mai avut ceva cu tipa care moare de vânt. Lasă-te, evident. Și îți dai seama că cum a putut acest individ să spună așa ceva după o viață? Bă, până la urmă o să descoperiți că are dreptate. În perspectivă. Și am studiat inclusiv mari duhovnici, sfinți, mai știu ce, care au fost căsătoriți. Și care la sfârșitul vieții tot s-au așezat în pește diferite. Fiecare cu peștera lui. Evident, fiind ortodox și peștera lui era mai sus. Înțelegeți? Deci peștera soțului era, mai întâi ajungea la soție. La peștera soției. Aia dacă mai urcai un pic până să ajungi la peștera lui. Mă înțelegeți? Adică pilda ortodoxă e foarte sugestivă. Până și peștele bărbaților sunt superioare. Mă rog, ai idee. Bun. Deci, cuplu este o școală prin care Dumnezeu încearcă să vă înveți. Să vă descoperiți defectele. Principiul oglinzii, adică tot ceea ce nu-ți place tine, vezi în celălalt. Dar frica intervine la nivel conștient sau la nivel inconștient? La nivel inconștient. Că e spia, de ce ea. Spune, eu vreau familie. Eu vreau copii. Suflet. Și pe doi, minus. E mine. Și el din comoditate mi-e mai bine așa. Nu, el e mai bine că-i spală mama. Îi gătește mama. Să zice ca la păcări. E o relație din aia de... De codependență. Evident. Bine, sunt și relații de alte tipuri de relații de codependență, dar... Aici e mai comod.
doare cap. Da, dar pe mama nu... Nu e mama pentru asta acolo. Pentru ce? Pentru... Da, de câte ori pe lună, la un moment dat sau pe săptămână, în timp se răles? Că știi procesul. Nu mai e atât de... place, e foarte. Dar după aia, îți dai seama cam care e procesul. Înțelegi lucrurile. Nu? Bun. Cauzele violenței în... Unu. Karmice. Hai să vedem. Cum sunt cauzele karmice? Ego. Cauzele karmice ale unei... Deci, hai să zicem, ai o relație de cuplu, da? Și în relația asta de cuplu, la nivel de sine, oamenii ăștia nu se înțeleg. Sau nu se înțeleg, știi? Și găsești că nu se înțeleg din cauza unor probleme la nivel de sine. Da? Bun. Ce se poate întâmpla de nu se înțeleg pe oameni la nivel de sine? Asta e paradoxul, știi? Se căsătoresc oamenii la PAC. În partea aia, la nivel de conștiință și suflet. Aia se termină în luna de miere și rămâi cu sinele. Deci să urăsc la nivel de sine din alt. Deci, în afară e vopsit gardul. E partea mea. Bun. Și la nivel de sine, se urăsc ca dracii. Oare de ce? De ce se urăsc? Da. Care s-au mai zis și au mai dat-o. S-au mai zis și au mai dat-o. Da? Da. Mă refer în cap. Și-au furat proprietățile. Și-au omorât copiii. Și îi obligă cumva prin căsătorie să stea unul în altul. Exact. Vă vorbeam despre turnul de la... Nu știu dacă e de la Sibiu sau la... E un... A, e un turn unde îi bagă, că nu se înțeleg. Nu se înțeleg, îi bagă și la solul. La Bierta. Ha? La Bierta. Da. Bierta. Da. Și îi lasă acolo o lună. Știi? Și iau un pat, un scaun, o furculiță și o farfurie. Și o lină. Fără lumână. Fără cuțit? O lună dacă vreau. Mă rog, așa era. O lună dacă vreau să știi cine acolo. Și după o lună dacă vreau să divorțeze sau să desparte, îi lăsa. Dar timp de o lună îi ține acolo. Deci, stați liniștiți, nu-i nevoie să facă nimeni cu voi așa, vă rezolvă șeful. Eu am stat așa. Frate. Un an. Deci, a fost, că de asta știu. Un an de zile a fost așa. Ca într-o bulă. Am zis că o să desenez un tablou. Păcat că n-am talent, știi că poți. Deci, ca într-o bulă în care nu poți să ieși, știi și în care... A, și se mai compară cu un film. Filmul cu, nu știu dacă nu Sidney Poitier, cu Robert Redford. Când erau ei deținuți. Și erau anti... erau rasiști amândoi. Și leagă cu cătușele de mâini și evadează împreună. A, ai înțeles? Și sunt obligați să colaboreze. Cam așa e căsătoria. Și relația de cuplu. Vorbesc foarte serios. Pă, eu vreau să fiți pregătiți. Pentru că Vietnamul, Sears, sunt parfum. Deci, eu am fost în Thailanda și m-am antrenat. Băieții buni, bă copii, prefer un an de antrenament de ăla. Și mișto, știi că legătura este emoțională. N-ați înțeles. Deci ce gândești tu, spune celălalt. Ne ia să-mi bagă picioarele și auzi ce relație de pe care. Vă gândești? Și nu înțelegeam, frate, mă aude. Nu, pur și simplu. Se produce transferul ăla. Se produce la un moment dat inclusiv transferul de sine. Te manifesti în ea și ea prin tine. Bele. Și am făcut greșeala să nu măsori agresivitatea la nivel de sine. Bun. Deci, unul. Karma. Karma însemnând la nivel de sine problemele karmice. Da? Neiertările. Adică s-au chinit, s-au omorât în altă viață și acum își plătesc polița. Este o sursă a
agresivității și violenței. De ce? Poate să vedeți cuplul. Și trebuie să vedeți ce caută împreună. Sunt drăguțe cuplurile în care ea sunt camarazi. Foarte mișto. Am doi bărbați. Foarte mișto. Fac o echipă foarte bună. Da? Dar sunt cuplul în care sunt pe bază să urăsc cu trei. Acolo e belea. Deci se bat pe capăt. Se bat. Da, mori pe urmă. Vedeți. Nu știți de ce sunteți în stare. Și nu ajunge să știți decât când vă pune, Doamne, Doamne, într-o situație de asta în care scoate tot ce-i mai urât din voi. Vesel. Și să vedeți cum vă scade orgoliu și toate. Vă dați seama că mai sunteți atât de minunat. Cum vă credeți? Și nu o să-ți dai seama decât în grupul ăsta, dacă ai bunul simț, să recunoști. Nu? Că așa sunt despre care dau vina pe cealaltă, la oricum e de vină. Deci cum aud că ăla e de vină, mai nici. Da? Magia. Poate să fie. Dacă, de exemplu, anumite rude, mă rog, care au murit, nu mai sunt, nu sunt de acord ele cu relația. Asta. Deci cum influențează strămoșii relația de rude? Foarte rău. Pe mine nu m-au iubit mult rudele altora. Pentru că sunt și stilul smors. Bun, hai să revenim. La ce era? La magie. La magie. Magia, indiferent că sunt programe de suflet. Că sunt entități. Că sunt spații. Că să mă întrebați cum. Foarte simplu. Am avut la un moment dat sub programe. Sub program fenomenal. Deci în momentul în care mă întâlneam cu o anumită persoană, explodam. Și eu și ea. Da? De ce mă interesează? Pentru că nu o să găsiți o cauză psihologice a unei probleme. Deci trebuie să vă gândiți și la asta. Dacă știți să o dezlegați foarte bine, dacă nu, cereți ajutorul. Da? Programe pe suflet. Asta înseamnă un tip pe inimă. De dincolo de mult. Atâta magie la el l-am văzut de foarte mult. Programe pe suflet. Da? Entități. Aia e urâtă. Eu am crezut că le-am văzut pe toate. Și știi, îți dă, Doamne, Doamne, o prietenă. Da? Și faci ceva de o super. Pleci, evident. Și după aia... Și-ți trimite. Bine, asta m-a crescut, nu mă plâng. Știi? Eu așa am crescut în stilul smuls. Dar vă zic că aveți inimaginabile. Preoții... Aveți și psalmul 102, adică mă mai ajută și preoții. Ca să înțelegeți. Și femeia lui să o ia altul. Să rămână copiii lui orfani. Înțelegi? Când își citești așa, un grup de preoți binevoitori care te înțeleg, vrea veni să iluminezi lumea. Și să reașezi bazele producției de mult. Producția nu s-o schimbă nimeni. Trebuie și ea reașezată pe varză. Și citesc așa, că ei sunt de aia pătuți în cap și asta știu să fac. Creează așa un spațiu care vine și zice uite! Toată viața. Relația cu copii, business-ul, sănătate, toate astea. Ți-le uite pe toate. Pentru că ei sunt niște înțelepți și niște minunați și sunt niște străjeri ai adevărurilor. Așa că există toate șansele ca dacă faceți reiki, să dați și peste un preot din ăsta binevoitor care să vă citească psalmul. Vă e clar? Foarte simplu. Și dacă, de exemplu, dăm de cineva, nu de preot, care practică șamanismul. Foarte bine. O să vezi cum este să ai sufletul în cele trei luni. Adică în cer, pe pământ sau în iar. Și în momentul respectiv,
ai să înveți. Așa să învăț. Eu am învățat șamanismul la gura focului. Care-i problema? Păi eu nu am încă șamanismul și persoana respectivă e maestră de șamanism. Foarte bine. În felul ăsta vei fi obligată să înveți șamanism. Și la sfârșitul acestui conflict, de ce sunt îngăduite conflictele? Să învățăm, că altfel nu ați învățat nimic. Și atunci nu vezi nimic, nu vezi nimic și îți găsești de pe Doamne. Un șef, un subaltern, un... Pe cineva. Eu, chestia de blesteme și de scântece, știți cum am învățat-o? Mai nu l-am văzut pe unul cu mașină. Și eu eram cu mașinuța mea, cu hamă. Și când am intrat în intersecție, cred că era să-l fac varză. Și s-a oprit. Era cam vârsta mea, chiar mai mică. Și a început să-mi spun. Deci vreau să spun că două săptămâni când mă duceam pe acolo, era câmp, uite așa. Ce îmi zisese, tot anchila mai era. Așa că aveți toate șansele să întâlniți pe cineva. Asta trebuie să ajung la... Pe mine îmi place legătura cu administrația. Și am fost la OPC, cred. Nu știu, trebuia să iau niște semnături. Deci, pare rău. La momentul în care mi-a zis, știți, nu e bine. Pentru că trebuie făcut așa și trebuie să veniți altă dată. Am început spre... Mă rog, a rezolvat. Deci, aveți inclusiv asta. Nu o să vă dau foarte multe date, dar mă interesează să vă gândiți. Pentru că în momentul în care vine un preot și azi vine un tip și spune, știi, eu nu am mai stat cu o femeie de nu știu când. Că mie sunt preot că mă leagă dacă mă duc la o femeie și nu mai lasă să mă împărtășesc nu știu cât timp. Clar trebuie să-i faci ceva. Și nu e numai din el. Trebuie să-l ajuns ceva. Mai departe. În cazul unui program făcut de cineva care a murit, ce mai trage energia programului respectiv sau încetează a mai fi atât de puternic? Descendenții de a murire. Depinde. Dacă omul care a murit rămâne pe felie, poate să se facă în continuare. Aici intervine exorciștii. Pe felie, adică... Adică în sensul că face în continuare rele. Voi trebuie să înțelegeți un loc, un lucru. Faptul că nu oricine moare, se transformă în înger. Și sunt unii care aleg să facă rău de dincolo. Și ăștia sunt ăia care vă împiedică din neamurile voastre. Și sunt unii care încearcă să facă rău mult, de la minus. Și atunci, singura soluție este unul care se duce după ei. Nu ai altă șansă. Bun. Vă ziceam inclusiv de asta, de blestemele preoțești. Blestemele. Deci blestemele sunt programe. Și automat pot să vă manifeste cuplul. Pot să vă afecteze cuplul. Să n-ai parte de... Vezi că te afectează? Să-ți moară? Și atunci mergem la biserică pentru a sparge aceste blesteme cu 40 de... Nu am înțeles întrebarea, e prea... Mergem la biserică. Eu am har duminic. Și trebuie să sintetizezi, că nu ajung de... Mergem la biserică pentru a da preoților respectiv să spargă aceste blesteme. Deci poți să faci dezlegare de blestem la biserică sau poți să te duci la cineva care știe să-ți dezlege așa ceva, un asemenea program, sau ce ar fi să te descurci singur. La fel. Rugăciune și poznăie. Asta e baza. În orice. Bine, o să vorbim de toate. Adulterul. Cum influențează adulterul în relațiile? Și bine și adulterul. Vorba unui chip. De ce să mă duc nervos acasă? Mă duc, mă descarc și mă duc acasă. Nu știi? Reloile karmice. Sindromul de lift. Ce e ăla? Din cuplu. Hai că vorbim. Lipsa de
lipsa îndeplinirii nevoilor personale. O să vorbim de tot. Iubirea de sine. O diferențează? O altă. Modelele parentale. Da. Lipsa, mă rog, sau lipsa sexualității. Lipsa sexului, da. Educația religioasă. Da. Nivel spiritual. Bun. Deci, cauzele violenței în cuplu, sau, mă rog, manifestării violențelor astea, pot să fie interioare și exterioare. Da? Adică, prin interior înțelegem ce? Cele care se manifestă la nivel de sine, la nivel de suflet, la nivel de conștiință, care se manifestă la nivel de... Da, sunt oarecum ale aceleași spirit. Dar, de exemplu, cauzele care se manifestă datorită sub personalităților materiale și paterne, sunt interioare sau exterioare? Interioare, parțial. Interioare, dar sunt mai multe exterior. Interioare. Da? Hai să vedem cum influențează neiertarea în relația de cuplu. Și o să vă dau un exemplu. La un moment dat mi-a venit un cuplu la terapie. Și deci un cuplu foarte modern. El în Germania, mă rog, avea treaba, că nu ia, prin România. Eu sunt în Germania, ei, mă rog, îi investea în România. Și mi-a mine zice, noi avem o problemă. Care problemă? Problema noastră are o componentă sexuală. Care? Mă zic eu. Deși nu sunt sexolog. Și ea zice, știți, eu m-am îngrășat foarte mult. Adevărul e că era așa. Ca ușă. Ea despășează formele, era ca ușă. Iar el nu suporta femeile așa. Dacă erau între bărbații care le plac femeile așa, nu e nicio problemă. E chiar mai interesant. Dar lui nu-i plăcea. Și atunci, el avea o problemă. Foarte mare. De erecție. Și o luăm așa din aproape la aproape. Ce făcea ea în România? Își lua o casuletă de aia de înghețată și se ducea la telefon. Bun. Și luăm așa pe firul apei, și luăm pe firul apei. Și vreau să spun că era supărată pe el, pentru că în studenție, când aveau bani, ea i-a cerut să ia o înghețată. El a zis, dacă luăm înghețată, nu mai avem bani să ne întoarcem acasă cu taxiul. Și atunci s-au întors cu taxiul, dar nu mai avea înghețată. Drept urmare, ea de la nivel interior, îl pedepsea îngrozitor. Cum? Mâncând înghețată. Refuzându-i sexul. Urățindu-se, vorbesc serios, urățindu-se special ca să nu îi placă. Zice că foarte mare parte din femeile care se îngrașă, manifestă, de fapt, o formă de autoflagelare, special ca să nu mai placă din punct de vedere sexual. Ca să nu mai fie bune. Și m-am mus că la un moment dat eu aveam niște colegi de la anestezie și nevastă s-a progresat tot, tot mai născut să chiar sunt, era un, nu știu ce, bărmacie. Și apare nevastă sa. Cu un bax de Eugenie. Mă, un bax. La care îi zice, se ajunge oameni? De fapt, chiar îi place. Se va întâmpla următorul fenomen. Datorită durerii, zice, o femeie normală care a vrut să facă sex, etc. Din cauza durerii, rămâne un șoc. Este un șoc, da, pozna ta. Și atunci, ca să... Dorința sexuală se sublimează poftă de mâncare și se creașă voie ca să o lasă la pace. Voie, ca să nu mai treacă prin durerea aceea. Adică, trebuie să înțelegem. Evident că soluția este tot un psihoterapeut. Pentru că da seama că un lucru de genul ăsta nu prea poate. De mine disfuncțional. Nu mai poate să meargă mai departe. Că nu poate. Dar ca idee. Așa că vedeți, doamnelor, cu Eugenie. Bun. Acum vorbim efectiv.
diferență, schimbarea rolurilor. Știți cum e cu schimbarea rolurilor? Interioare sau exterioare? Exterior. Nu știu dacă există rol exterior. Păi, dar el să stea acasă și ea să se ducă la serviciu, de el totuși să fie ea. Schimbarea rolurilor presupune schimbarea sinelui. Adică nu schimbarea sinelui, schimbarea sexului. Da? Adică, el a fost bărbat altă dată și a bătut femeile de la urca, dang, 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 și a considerat că merită de le așa. Și în viața asta e femeie. Bă, și-o fură rău, frate, cu strigături de lemn, cu sărituri pe geam. Și voi vă uitați la televizor, săraca femeie. Am arătat de ea, cât de chinuită e ea. Da, femeie. Dar numai un procent e așa, că pot să fie și un procent foarte mare, vreau să spun. Dar nu uităm 20%, care sunt... Ce? Bine, 10? Deci, de cele mai multe ori, ca să nu zic 90%, nu se poate altfel. De ce? Hai să spun ceva. Apropo, hai să o luăm sistematic, ca să înțelegeți. Copilul omorât de câine. Bun. Copilul ce, câinele ce e? Știți ce e un câine? Un câine, ce e? Un vector. E un animal. Bun. Clar. Da, asta, da. Ce înseamnă un animal? A? Este un roboțel biochimic. Care este coordonat de cine? Ei, aici e țeapă. De Dumnezeu. Nu cade nicio vrabie pe pământ fără să știe Dumnezeu. Când o să înțelegeți treaba asta, o să înțelegeți vectorii, cum se manifestă. Și deci dacă un animal, orice animal, este o manifestare a lui Dumnezeu, oare de ce au omorât câinele la copil? Și vreau să spun ceva. Orice! Dar nu înger. Da. Pentru că printr-un câine se manifestă rău. Deci, hai să vă spun ceva. Eu am trecut prin faza asta. Copii. Eram cu una dintre fetele mele, fetițele mele. Și îi zic, hai cu mine. În rând. Nu! Mergeam pe trotuar. Dintr-o curte, deci am mers, ea era la 3-4 metri în spate. Am mers, m-am întors, în clipa următoare am văzut din curte ieșind un câine și a luat haț. E bine, m-am dus după el. Motivul, momentul în care a ieșit stăpâna din curte, după aia rămânea spartă pe geamă. Dar, după aia, după ce trece partea asta umană, evident că dacă l-aș întâlni într-un mod cât se poate de budist, l-aș călca cu hamărul înainte și înapoi. Glumesc, nu aș face asta. Pentru că el este un animal. El habar n-are de reacție. De ce a reacționat așa? El nu știe ce i s-a întâmplat. A venit o energie, el cine știe ce dormea acolo cu prisma lui, a făcut ham și s-a întors. Ați înțeles? Evident, mă rog că n-a trecut prin pantaloni. I-au rămas urme și acum. Și i-a zis, data viitoare stai lângă mine? Așa e modelul. Ați înțeles? Deci nu se poate. Nu există că cineva moară omorât din animal și Dumnezeu nu e acolo. Adică a venit aia din Statele Unite. Bă, și numai asta a întâlnit cursul la Babele. A venit până aici să întâlnesc. Vorbesc serios. Știți faza cu soacul care a omorât cu american. Deci a venit din stat să-l întâlnesc. Bă, când te caută moartea, te găsești. Asta trebuie să înțelegeți. Lăsați poveștile pentru ei la alții. Mie îmi place și mai ales jurnalistii sunt de o înțelepciune și de o cunoaștere. Dar, în ceea ce privește animalele care sunt efectiv roboței biochimici, mai decât să. Au și ei un sine, au și ei un suflet, au și ei niște programe, au și ei un fel de înger păzitor, un NLPF-ul, etc. Sunt educabili, absolut, da. Un educabil, un NLP animal. Depinde de ce.
de agresivitatea lor interioară. Când de aia se mopsez, știți că se dă un animal spre adopție, ce se face? Ce primul lucru care se testează la un animal? Dacă e sare la om. Se testează agresivitatea. Pentru că aia se manifestă, e ca un arc, sub tensiune. Ce o face? Și te-a făcut. Eu sunt un tip care a trebuit să-mi cresc agresivitatea. Nu vreți să știți cum. Da? Pentru că la un moment dat făceam o psihanaliză și mă certam. Deci că mă certam. Eram cu cineva și acel cineva țipa. Și eram foarte zen. Și mă gândeam. Uite și la asta. Și m-am dus la psihanaliză și am zis, ce? Fă-mă la loc. Că nu e bine. Că nu mai ajungeam. Deci, revenind. O să întrebați bine și ce să de unde dacă fac sportul de contact, eu trebuie să cresc agresivitatea unui om. Ați înțeles ce vreau să spun? Dacă fac mediere, trebuie să știu cum gestionez agresivitatea. Dacă fac, ce vreți voi, terapie, trebuie să știu cum folosesc agresivitatea asta în sensul binelui pacientului. Voi înțelegeți? Deci, agresivitatea nu e ceva rău. Este. Important e cum o folosesc în perspectivă. Crezi că poate să fie un campion fără agresivitate? Nu. Și... mă uitam la un film. Mă uitam la Lie to Me? Da. Bun. Și la un moment dat era tipa cu ceva cu polițista. Cred că e spaniol, mexican, nu știu ce era. Îi spune... I-am fost să văd tot de tasul, când era mică. Și spune... Acel lucru din trecut, te-ar putea să fii bun acum. Adică să studieze, să empatizeze și să înțeleagă cum se toamnă în realitate. Deci nu întotdeauna un lucru rău trecut, în trecut, este neapărat rău. Un singur amendament, să înveți să folosești un sens pozitiv. Bun. Credeți că pot să folosesc în sens pozitiv propria mea frustrare? Da. Da? Da. Da. Cum? Un spirit creator spre ceva. Un spirit creator spre ceva. Din frustrare poți să faci muzică. Din muzica aia, chiar dacă are un elev mic, există spirite care pot învăța. Că e școala lor prin corect. Muzica respectivă. Deci se poate transforma în creat, se poate transforma în scris, se poate transforma în sport, se poate transforma în orice vreți, în pictură. În forță de a muncii, dar exact. În orice. Poate să totul e să stăpânești tu și să nu te stăpânească. Ia pe tine. Ia pe tine. Aia și când sunt momentele este energie transformatoare. Când îi dai drumul necontrolat și dărâm tot în jur. După aceea te uiți așa, dar de ce am făcut asta? Dar dacă o ții și eu încerc să o controlezi, nu totodată tu cu el în cap? Nu îți bubuie în cap dacă știi să o coordonezi. Să o coordonezi sau să-i dai un sens. Adică, știi, e adevărat că poți să spargi toate bazele din casă, dar poți să faci plătări. Trebuie să te duci cu bicicletă. Sau să te duci cu bicicletă. Sau să faci sex. Eu zic că e mai ok. Dacă cauza frustrării... Ce? Dacă o cauza frustrării... Frustrării sexuală. Perfect, te duci și alergi, faci jogging. Sau bazmătării, dacă ești un ortodox. Adică poți să transformi această energie într-un sens pozitiv. O redirecționez. O redirecționez. Corect. Dar poate duce și la depresie? Agresivitatea foarte puțin poate să ducă la depresie. Pentru că când, mă rog. E foarte să aduci cu față. Agresivitatea ține de viață. În general, depresivii sunt non-reactivi. Nu sunt. Deci ei nu vor să facă nimic. Ei vor să stea. Ei vede. De ce ei nu vor să facă nimic? De ce ei nu? Și atunci, tu trebuie, de exemplu, tu ca terapeut la un, la un, la unul din ăsta, trebuie să trezești agresivitatea. Sau își manifestă agresivitatea asupra ființei lor. Asupra lui. Da, se autoflagelează. Se autopedepsește. Da? Se poate și așa. Deci, poate ca această agresivitate să fie îndreptată asupra propriei persoane, asupra propriului corp, asupra propriei vieți. Deci dărâmă efectiv viața. De ce mi se întâmplă viața? Dar și-o dărâmă eu. Pentru că asta este drăguț. Știi că noi suntem șmecheri.
ne dărâmăm viața din lăuntru nostru ca să ne justificăm lipsa noastră de bucurie de a trăi. Așa m-am văzut. Asta zic că depresivii sunt călăi. N-am glumit. Că îi chinui și pe alții. Nu mai trăi nici. Jurămintele de asta dată influențează cuplul? Da. Păi ia, imaginați-vă că aveți în cuplu o persoană care are următorul jurământ. I-a jurat unui alt spirit că îi va fi loială pe veci. Jurăminte, dezlegare de jurăminte. Atai capul. Zi. Dar legătură cu jurămintele, nu așa se întâlnesc și sufletele pereche? Adică își fac jurăminte unele alte. Eu am trecut de vârsta aia. Nu mai cred în suflete pereche. Am trecut de suflete pereche că m-am trecut. Tot întâlnesc suflete pereche. Probabil că diamantul are mai multe fațete, trebuie să le întâlnești pe toate. Și ai să fii al meu. Mă, când se întâmplă o dată, a doua oară, dacă îmi devine o dimință, deja încerc să întreb, bă, care-i problemă? Pe pământ, ce sunt mireasa lui Hristos, pe pământ o să fiu mireasa ta. Și cred că viața asta am o sari. Eu m-am mult acum, știi? Da, pe cuvânt, am specifele. Ce vrei? M-ai chemat? Tu înțelegi că am pe cineva să fie într-o relație? Nu-i adevărat. Nu ai pe nimeni. Știu. Mi s-a spus. Deci, oricum nu mai ești să spun. Da. Bun. Deci, se întâmplă următorul fenomen. Știți că marea majoritatea femeile vor să-i schimbe pe bărbați. Știi că îl ia, îl vede, îl place și după aia zice, privi. Bineînțeles, noi vrem să facem din voi casnice și... Dar, și aici apare balamul. Cum vede el pe ea, cum îl vede ea pe el. Evident că este mai ușor să vezi ce? Paiul din ochiul altul. Asta apar unele probleme. Hai din ochiul celui din față. Ăla e defect, evident. Nu tu. Depinde. Depinde de unde... se poate să fie, se poate să nu fie. Sunt multe modele îngăduite de Dumnezeu pe principiu așa nu. Adică tu vezi modelul familial. Tu, de fapt, l-ai manifestat pe tatăl tău și relația părinți este, de fapt, relația ta cu femeile. Deci tu vezi, în familie, de fapt, relația ta cu femeile. Bă, e clar? Ca bărbat. Sau relația ta cu bărbații ca femeie. Și atunci nu mai vrei nici tu să fii ca taică tu, sau nici tu să fii ca femeie. Bă, e clar? Cum vine? Pentru că în familie, când apar și copiii, acolo e un teatru mai complex. Adică acolo tu, privitorul, sunt copii care au văzut părinții bătându-se. Mulți dintre ei au bătut la rândul lor. Și văd treaba asta. Nu înțeleg, intră într-o relație asemănătoare și o fură și ei. Dacă ei consideră că e bine, gândiți-vă că imaginea pe care au văzut-o rămâne la nivel de subconștient. Și din când în când, tuf, își dă drumul. În cuplu. Și se manifestă prin intermediul cuplului cine? Părinții. Dar de fapt, părinții ăștia cine sunt? Tot ea. Sau el. Vă e clar? Nu e. Părinții sunt de din cauza părinților. Eu sunt un sociopat. Nu. Tu ești un sociopat pentru că așa ești tu. Părinții. Trăiți, sunt părinții trăiți, pentru că nu puteți să te naști nici din Maica Domnului, nici din
Duhul Sfânt. Vă e clar? Nu. Psihologia a dat vina pe părinți. Nu. Părinții sunt manifestarea noastră, oglinzii noastre în relație. Asta e urât. Nu? Uite așa în familie. Nu prea e drăguț. Ați înțeles? Deci nu mai dați vina pe părinți. Că dați vina degeaba. Și de vina pe părinți înseamnă că n-ați zis un lucru simplu. Toată lumea zice, da, el este așa pentru că a fost abuzat de mama lui. Băi, dar stai un pic, la nivelul ăsta este relație karmică. Cine știe ce a făcut? Dincolo. Altă dată. Și de-abia după aia poți să spui, da, cine e? Și nici măcar nu se caută vinovați. Nu este să-ți caut vinovați. El e vinovat. Scopul este să detensionezi relația aia care există la nivelul familiei respective. Da? Deci sunt femei, foarte multe, care la nivel interior sunt bărbați și își manifestă ura relativ la femei prin intermediul bărbatului din fața lor. Wow! Adânc! Și e foarte mișto făcută lumea asta. Da? Deci eu am ce? Primesc ceea ce în realitate am sădit. Deci în momentul în care eu am fost bărbat și am chinuit, bun, în momentul respectiv, vreau să spun ceva, asta nu se rezumă la oameni. Se rezumă și la îngeri. Asta e partea, o să-i partea lui Tudose. Profesorul Tudose, la care mai zice despre mine, că sunt nebun, nu. No. Deci, și la îngeri. De ce? O să vedeți că există îngeri păzitori. Deci, sunt îngeri întrupați, care au fost îngeri păzitori a anumită personalități. Și au manifestat. Deci, până să manifeste bărbatul respectiv, ei l-au educat. Și sunt îngeri care au considerat femeia. E un bun necesar. Iau, drag, ba. Mai departe. Ce se întâmplă cu ele în viața asta? Așa sunt. Și asta li se întâmplă. Păi se întâmplă, dar cum mi se întâmplă mie că sunt înger? Da, da, dacă tu ca înger ai învățat prost un om, te trimite șeful la reciclare. Și o să vedeți îngerul trupați care și-au lecții grele. Și nu înțeleg. Cum? Eu am EBF-ul bun? Ce caut eu? De ce mi se întâmplă mie toate astea? Cum am rezonat eu cu familia mea? Eu sunt o minunată. Și aiurea. Ea a rezonat cu familia respectivă pentru că a făcut exact un fel. Deci, se traduce nu numai relativ la oameni, la spiritele de pe planeta, ci inclusiv la îngeri, etc. și la alte entități care vin de pe alte planete și care au fost ghii spirituali pentru oameni. Pentru că ghii spirituali pentru oameni există de gândul planete. Mi-am făcut la un moment dat poeta de mai treia. Și mai treia, la un moment dat, vorbea că planeta Pământ este o planetă inferioară. Spiritoasă, mă rog, și-a dat aia și mai știu ce zice. Era profesorul Tudose și spunea, uite, e schizo. Din fericire, mai treia avea dreptate. Dar uite, el nu mai trăiește, trăiește Tudose. Viața și lumea e foarte interesantă. Așa că dacă spuneți adevărul, s-ar putea să întruiți mult. Bun, revenim. Reacția Universului la voi are, ca și conotație, propriile voastre programe. Deci, indiferent că ești om, înger întrupat, extraterestru, ce-i fi tu, trebuie să vezi ce se întâmplă ție asta. Pentru că nimeni nu este nevinovat în zonă. Și revenim. Da, din fericire, din nefericire, având foarte multe pacienți femei, pe mine m-a interesat să studiez. Știi partea asta? Între, apropo de femeile care sunt la nivel interior bărbați, într-o parte. Dezastru. Dar femeile care caută mereu același tipar, adică încep o nouă relație și deci, e clar că nu a înțeles ceva. Dar că atrage un anumit tip de bărbat pentru că nu m-a înțeles și ea, la nivel interior, este exact cum era. Deci tu ești precum tiparul femeii din viața ta. Vă
e clar? Sau tiparul bărbatului din viața ta. Acum, să nu credeți că trebuie neapărat să trec din bărbat din bărbat sau din femeie în femeie ca să mă schimb. Nu. În general, sunt cupluri. Deci cuplurile astea de lungă, de cursă lungă, se pot schimba. Pentru că automat învață și se transformă împreună. Și atrag alte tipuri de probleme. Și între ei, și în exterior. Deci nu este absolut obligatoriu, gata, am terminat cu un tip de femeie, trec la următorul. Am terminat cu un tip de bărbat, trec la următorul. Nu! Prima oară așa, pentru că, mă rog, m-am mai înțelepțit. Nu. O să întâlnești problemele în aceeași femeie. Pentru că noi avem impresia că un om este un sistem închis. Noi avem impresia că omul din fața mea e el. Frate, că prin el se poate manifesta orice. Și oricine, și oricând, și la orice ori. Singurul care face să fie mai puțin sau mai mult manifest este ce? Statornicia lui în gândire. Dar în rest, poate să manifeste oricine. Așa că să lucrezi peste singuri. Acolo. Nu. Sunt mai mulți întotdeauna. Sorry. Sunteți în gașcă. Cum afectează karma de neam relația de cuplu? Păi am vorbit despre relația dintre părinți, să țin de karma de neam. Relațiile dintre bunici afectează karma de cuplu? Da sau nu? Da, păi au creat o energie, au creat niște programe care la un moment dat tind să se manifeste. Și ajung să se manifeste. De asta aici, apropo de constelațiile familiale, poți să-ți dai seama de ce e nemulțumit un strămoș al tău. Și dacă e de supărat pe bunica ta, pe străbunica, că nu știu ce a făcut, el o să se manifeste pe tine și tu o să te ceri cu nevasta și nu știu de ce. Bă, e clar că se poate? Și atunci, de fapt, trebuie să faci constelațiile familiale ca să-ți dai seama că nu e supărarea ta, e supărarea lui ăla pe străbunica. Adică lucrurile sunt un pic mai complexe. E evident că se găsește un ceva, acel ceva de care să fie agățat. Corect. Asta înseamnă că nici cuplul respectiv nu este perfect, omogen. Dar dacă ar fi perfect, așa n-ar fi pe pământ. Și n-ar fi în cuplul. Ar fi în ce? Și ar fi în unul. Așa că bucurați-vă, relația de cuplu este o cale și o treaptă către cer. A? Cea mai bine. Prefer cuvnicie. Dar are frumusețeni. Bă, mai schimbi și tu acolo. O vorbă. Gândești tu cu cineva, gândești singur. Vorba aceea. Mai vrei? Mai vrei tu? Să mai întâmplă. Zeii sunt favorabili. Mie îmi place să fac mișto. Și ce să fac să fac mișto? M-a gândit că nu pot să nu fac mișto. E cea mai drăguță că există să faci mișto. De-aia te mă... Și vă spun și de ce. Pentru că dacă vii prea în serios... Și ieși. Știți? Ca să vă explic apropo de accidentoare. Mă copii, întâmplarea face că eu așa, simt mai mult, știi? Deci puteau să-i caute și smurdul unguresc, și smurdul care vreți voi, din toate țările, din jur și tot noi găseam. Pentru că era așa o chestie care nu putea trece ușor. Și trebuie să înțelegeți de ce. Un om care are o boală, da? Și e pe moarte, da? Asta ce înseamnă? Așa că am încheiat misiunea personală. Dar ce mai înseamnă din punct de vedere a energiei negative? Că se manifestă în exterior foarte mult, făcut se retrage... Deci, asta înseamnă că raportul EPF-ului, băi, e foarte nașpa. De aia se blochează și linichii și tot. Băi, e clar? Nu mai vorbesc de inimă sau de mai știu ce. Deci... O secundă. Nu vorbesc de câmpul spate. Credeți că nu sunt niciunul niște minunați, dacă îi luați la măsurători. Bun. Și atunci, dacă tu dai o șansă unui om
are, n-are șanse. Și care teoretic ar trebui să fie luat. De cine? Hai să spunem pe șleau, de dracu. Cu cine te pui? Cu dracu. Deci tu, ca doctor care faci transplanturi, te pui în luptă cu răul. Tu ești salvator de vieți. Dar tu îi dai un sens omului respectiv și tu preiei. Care este forma de eliberare karmică cea mai rapidă? Știți? Moarte. Dacă operația reușește, deci, pentru că acolo sunt o grămadă de factori, pentru că până la urmă Dumnezeu îngădește. Dar răul are și el dreptul lui. Știi ce la un moment dat? Gata. Deci am și eu de luat. Practic tu ca doctor l-ai luat, domne, era lui. Ce? Tu ca doctor l-ai luat pe ăla. Era lui. Luat pe ăla. Nu, chiar atunci? Că în 6 luni oricum moare după un transplant dacă trebuie să moară. Că face rejec de. Deci evident moare. Stai nici de lume. Adică oricum, ca doctor... Dar e vorba. Deci l-ai luat atunci. Există un drept divin. Ce să mai puse răul? Care și el drepturile lui. Și la un moment dat zice, acum am și eu dreptul să iau. Pe cine? Pe toți. Și până nu mor ăia, nu te găsește nici dracu. Poți să fii în centrul București. Voi nu ați trecut printr-o următoare fază. Bă, să treci. Deci să nu te vadă nimeni. Da, da. Deci hai să vă explic. M-am povestit când era să mor în cabinet cu pacienta lângă mine. Când mâncam ciocolată. Deci mâncam ciocolată. O mare de ciocolată. Știi? Și aia vorbea la așa. Și odată am putut. Și a continuat să vorbească. Eu m-a ridicat de picioare. Și am căzut în genunchi. În momentul în care am căzut în genunchi, a produs șocul ăla, știi? Și buf! Mi-a ieșit. Nici măcar nu și-a dat seama, mă. Deci, nu și-a dat seama. Dacă nu se te ia, dracu. Crede-mă. Dacă e să te ia, băi, când spune că te ia din fața bisericii, e adevărat. Și de asta vă zic că n-aveam nicio șansă. Poți să stai și cu și în cap. N-aveam nicio șansă. Oamenii erau până la mea. Da? Cei doi. Are? Cei doi, da. De asta vă zic. Încercați să vedeți dincolo de apare. Nu e nimeni nici de rom, nu e nimeni nici... Victor, da, hai să zic, dar nu e nici mare pe acest timp, ce e bucurat țeaua. Da? Deci, ca idee. Învățați să vă duceți dincolo de ce vi se prezintă, ce se prezintă la televizor. Asta e mult toată la chestia, că începi să măsori, știi? Și învăț. Și învăț multe. Și văd ce se întâmplă și cu, și cu, și ce se întâmplă acolo, și care e sensul. Și... De ce ea și nu alta? Cum mă văd pe mine, știi? Când îl văd pe doctor, cum așa era eu la ăsta? Metric? Brusc. De asta vă zic. O chestie asta ori te înțelepțește, ori te face un pas complet. La cunoaștere. Apropo de jurămintele personale. Evident că orice jurământ personal, orice blestem, vă influențează relația. Da? Și trebuie să fiți conștienți de asta. Și nu subestimați rău. Știu pe cineva care a râs de rău. Și a făcut în viață. Nu. Nu subestimați. Trebuie să aveți o relație corectă cu el. Nu știți blestemul să mergi din femeie, femeie ca balul din mână în mână? Există așa ceva? E, există așa ceva. Bun. Cuplul te învață colaborare. Cuplul te învață detașare. Eu am întrebat și mă gândeam.
Știți, în Biblie există la un moment dat chestia aia cu cine iubește pe tatăl și pe mai mult decât pe mine, nu ai vrea nimeni. Nu, este o formă de detașare. Și eu am fost foarte mult timp foarte implicat emoțional în relația cu pacienții mei. E bine și nu e bine. Adică e bine pentru ei, nu e bine pentru mine. Dacă până la 45 de ani aveam pe Bion, care vorbea despre implicare emoțională, știi, ca să înțelegi ce se întâmplă pe omul respectiv, acum mă îndrept către tata Freud, care vorbește de neutralitatea binevoitoare. Nu înseamnă că ești nesimțit. Înseamnă că ești detașat. Înseamnă că poți să fii obiectiv, pentru că odată e implicat emoțional, nu mai poți să fii. Adică poți să fii. Că asta te învață. Încep să ai așteptări. Nu. Nu asta e vorba. Câteodată ai nevoie și de emoții. Mă rog, știi, limita dintre ele e foarte greu de stabilit. Și depinde foarte mult ce vrei tu. Tu ca terapeut, tu ca analist, tu ca... ce vrei tu. Da? Dar nu poți să înțelegi un om cu oameni dacă nu simți. Nu înțelegi trăirii. Da? Al analiza strict mental, părerea mea e că nu e suficient. Deci empatia este ok. Empatia te face să le iei de mânuță și să-l duci până când el stare să meargă singur. Ori, teoretic, asta trebuie făcut, știi? Dar asta nu de fiecare. Întotdeauna să găsiți cupluri în care un om vrea un lucru și celălalt nu vrea acel lucru. De ce crezi că se întâmplă treaba asta? Bă, dar inevitabil, nu poate chiar așa că sunt dați la Indigo. Deci, întotdeauna există ceva ce celălalt nu vrea. V-ați întrebat vreodată de ce? Pentru că, de fapt, nu știu cum vrea acel lucru la nivel interior. Nu, chiar la nivel de sine există posibilitatea ca un om să nu vrea ceva și celălalt să vrea ceva. Cel care vrea acel lucru, de fapt, nu-l vrea și cel manifestă... Bun, n-are importanță asta. Care cum vrea. Adică acum nu discutăm care și de ce nu vrea. E vorba că sunt în opoziție. De ce se întâmplă această opoziție? Ca să colaborez, să vadă cum e. Vezi să accept și nevoile celuilor. Vezi să accept și nevoile celuilor. Dacă vine să spună bine. Și, de fapt, ce înseamnă când înveți să accepte nevoile celorlalți? Scăderea orgolului, corect. Am mai stat cu ceva. Mai e un lucru pe care oamenii îl fac foarte greu. Renunțare. Nu. Bineînțeles, e ego. Nu se pot ce? Abandona. Ego cum vor ei. Ori, în relația de cuplu, în momentul în care te abandonezi și îți abandonezi inclusiv corpul, se înveți, de fapt, detașare. Bun. O să-mi ziceți, da, dacă nu fac treaba asta, la un moment dat, îmi scade stima de sine. Sau nu scade. Depinde. Depinde de om. Un om care este superior va învăța ce e stimul de sine și va învăța să se detașeze și să se abandoneze. Un om care nu înțelege principiul, ce va păți? Va persista încă. Îi va cădea stima de sine. Îi va scădea. Da? În funcție de asta, îți dai seama cât de evoluat este un om. Cuplu e foarte ok ca să vezi detașare. Hai să vorbim un pic de adulter. De fapt, de adulter. Cum de adulter? De... așa... de înșelat. Ce se întâmplă cu înșelat? Nu că doar teoretic. Eu nu știu. Eu... îmi place bandele aia. E prima oară. Totul e prima oară. Eu nu știu. E bine să înțelegeți că să vedeți cum stați. Asta e un bărbat. Mă rog, facem așa.
Și asta este o doamnă. Este consoară. Amanta oficială. Și după aia mai apar. Hai să zicem că nu zică doamnele că sunt misogini. Vorbesc doar de ce se întâmplă în această relație. Am relațiile karmice de aici, plus relațiile karmice de aici, plus relațiile karmice de aici. Știți câte stinguri are bărbatul ăsta? Și dacă mai e și cu artificii, gen așa, se duce să transfer DSN-ul la toate nivelurile, da? Deci el ce mai are? Ori, se întâmplă următorul fenomen. Energia doamnelor se produce prin anser, nu? Deci din energia doamnei se duce pe el, din energia doamnei se duce pe el, da? Și energia doamnei se duce pe el. Care se va manifesta în felul următor. Suma lor împotriva lăsteia, suma lor împotriva lăsteia, suma lor împotriva lăsteia. Și atunci, cum poate să fie în armonie? Așa că în momentul în care călcați strâmb, gândiți-vă ce duceți acasă. Sau tăiați repede. Călcați repede! Corțile rămân. Dacă ești superior, mai face din ăsta. E o pildă foarte mică. Zice un lama. Foarte mică. A, știu cu calul. Sau măgarul. Măgarul. Da. Mă rog. E, se mai întâmplă. Știi, printr-un om se manifestă și Dumnezeu. Și nu întotdeauna. Nu cred că a avut el lama să-i pună o tantea că se teacă fundul sus la rău. Să fim serios. La nivelul ăla poți să stai aliniate mai multe. Ai înțeles? Am înțeles. Trebuie să mai manifestă Dumnezeu cu mine. Deci trebuia să-mi fac schema mai mare. Ca să înțelegeți. Deci, în momentul în care apare o relație de concubinare, de amantlâc, în momentul respectiv, energia femeii care apare a doua, da? Se va opune și se va manifesta în sens opus femeii inițiale. La un moment dat, eu eram student și stăteam, făceam bază într-un borcan. Și acolo era un tip care se fotbalist și, mă rog, și-am luat piciorul la buzoar și făceam bază. Bă, și era un tip atât de frumos. Și lângă noi era un restaurant cu specific indian. Vedeau fetele de la o spătăriță de să-i aducă de mâncare. Asta au un produs cu chiar bani și băi, spui că era poză, poză. Și la un moment dat, eu disperat, bă, dar se vor toate. Tu de ce nu? Zice, am nevasta acasă. Băi, și care e? Zice, măi, zice, dacă mă duc cu asta, nu se mai placă de nevasta. Și zice, și nu vreau să o pierd. Atunci, pentru ce? Pentru mai bine eu. Vă dați seama, asta se întâmplă la radio, aveam pe vreo 20 și... Deci, în jur de 20 de ani în spate. Am studiat fenomenul. Am studiat pentru dumneavoastră. Cum e valabilă schema aia la musulmani? Mai e valabilă și la musulmani. Și cum face față cu 3-4 ani? Să-i explic cum e la musulmani. Asta e bărbatul. Astea sunt femeile. Înțelegi? Ele încep să se certe între ele și pleacă. Știi că Mahomet a zis așa, zice, un bărbat trebuie să aibă cel puțin. Nu zice, dacă are o femeie, asta îl va cotropi. Dacă are două, se vor uni și vor cotropi. De la trei încolo se ceartă între ele. Și atunci un bărbat trebuie să aibă cel puțin trei femei ca să se certe între ele și să-l lasă în pace, să mediteze la ala. Bun. Evident că un bărbat, un musulman,
dat mult și mai greu. Și cumul de energie negativă este mult mai rar. Ca dovadă e că acum sunt foarte rare căsătoriile astea. Nu crezi că mai sunt. Sunt chiar rare. Trebuie să fie ori foarte bogat, ori foarte nebun. Deci... asta este bărbatul. Da? Și asta este femeia. Ca să înțelegeți, domnilor, poetul cu care faceți dragoste și ejaculați, pierdeți din seneu. Știți cât vreți puteți să pierdeți din seneu la una? 20%. Nu. Între 10 și 30% funcție de nivel. Ok, dar e sus? 30. Nu. Paradoxat. Nu. Mă rog, nu am studiat în... am văzut. Se pierde, da? Din seneu. În seneul ăsta sunt programele de iubire. Deci în momentul în care voi faceți dragoste și terminați doamnelor și faceți, că mie, pe mine mă disperă obsesia pe mine să termină un bărbat. Dar de ce? Nu iubești? Ce are vada face? Contabila primăriei. Păi nu primește programele alea de iubire. Da, primește programe. De energie și informații. Ei, în momentul ăsta se pierde din seneu și se pot pierde până în 10 de ani. Și între astea și programele de iubire. Și de asta bărbații după devin mai indiferenți. Așa că lăsați-i, nu-i mai goliți de iubire. Bă, e clar? Și în momentul respectiv, când ai pierdut din seneu, ce devine manifest? Inclusiv agresivitatea. Pentru că sufletul găsine agresivitatea în frâu. Plus că, în momentul respectiv, se produce transfer numai de informații și energie, ci și de entități. Așa că vedeți ce preluați și pe unde. Că după aia, sunteți nervoase și nu știți de ce. Eu vorbesc foarte serios. Agresivitatea doamnelor pot să fie ori pentru că nu au parte, ori pentru că au prea multă parte. Și ea crește. De puțin că nici măcar nu-și dau seama, știi, câteodată. Poți că începe să se... Plus că, eu vorbesc foarte sus, am stat de vorbă cu un psihiatru la un moment dat. Sincer, vreau să studiez subiectul. Apropo de foc și apă. Și bărbatul, deci focul unui bărbat trebuie să fie mai mare sau ceva decât apa unei femei și în cazul în care nu poate, atunci apare balaunul. Adică, efectiv, să o domină. Dragă, dar o să studie din punct de vedere chinezesc asta, cred că v-ar putea spune mai degrabă ritma. Este raport, știi că femeia parte mai mult apă, bărbatul e mai mult foc. Dacă focul bărbatului nu este mai mare decât suma, nu știu cum, atunci apare balamul. Și întotdeauna apa stinge foc. Ce? Și întotdeauna apa stinge foc. Dacă e suficient, dacă e acolo o picătură, nu stinge vezul, da? Bun. După aia, o chestie. Pentru femei sunt foarte importante nevoile. Știți principiul? Conform căruia un cuplu merge bine înainte dacă satisfaci fiara din bărbat și mai mulți din femeie? Măi, e adevărat. Mai mulți din femeie ce înseamnă? O glindă. Să ai o glindă de aia mare. Dar să aibă ce să dea. Iar fiara din bărbat? Nu. Ține de sex și burtă. Cam atât. Partea aia, să zicem, mai puțin prozaică a lucrurilor. Dar trebuie să luați în considerare și treaba asta. Mi-a venit un cuplu foarte interesant. L-a dus de mână. Domnul doctor, trebuie să faceți ceva cu el, că e un impotent. Nu știu ce să fac cu el, că eu nu mai au acasă pe asta. Bilantea.
era. Am zis, bă, o fi adevărat, dar am început să măsor. Și dacă nu era adus așa? Deci, și el... Vă seama. Și eu ascult și că nu poate nu este aia să-mi valori nimic, că măsor pe aia valori bune. Ea fusese probabil călugă ceva altă viață, în altă viață, bărbat. Nu-i mai femeie nicio problemă și nu știa când trase propria sexualitate, o gare sexuală. Și clar că n-am mai încetat un sex. Și atunci îl castrase pe ca să aibă o vecină de-a mine. Și zic, domnul meu, n-ai nicio problemă. Știi ceva? Uite ce faci. Tu te duci, prima femeie, și eu îți garantez că poți să-i opui. Zic, nu ești vede, nu e de mine. Dar nu-i place sexul, nu vrea nimic și pentru că nu-i place ca să aibă una, e tu ești de mine. Am florit acolo. Zic, uite, iau eu păcatul ăsta asupra mea. Tu du-te! Buf! Evident că mi-a acolo ce mi-am spus. Doamne! Dar asta era realitatea. Sunt femeile castratoare, da? Care, apropo de invidia de penis, de care vorbea Freud. Freud are foarte multe observații, dar n-am prea înțeles el de ce. Deci există spiritele masculine care s-au născut femei. Ei, și sunt supărate pe ceilalți bărbați. Și atunci iau pe unul și îl transformă în fetiță. N-ai să-l dai și să vezi cu el. Nașpa. Deci depui efortul cu o doamnă de genul ăsta. Și tot așa. Adică sunt femeie la care când pun mâna scade. Știți? Aluatul. Când pui aluatul la tostit și trebuie să crească. E, sunt doamne care când pun mâna scade. Pentru că ele, de fapt, la nivel interior, nu vor. Și determină chestii de-astea. Nașpa. Bun. În altul de idei, unul care afectă, unul care afectează cuplul este dezechilibru financiar. Dezechilibru financiar, când unul are mai mult decât celălalt, creează un dezechilibru. Bărbații, eu nu vorbesc numai de, cum se cheamă, de aia, a fost filmul cu ăla micșului care era gigolo, fel masculin. Nu vă spuneți de gigolo, vorbesc de un bărbat adevărat, normal. Un bărbat adevărat niciodată nu va suporta ca o femeie să câștige mai mult decât el. Un bărbat alt. Așa că, dacă cumva câștigați mai mult decât un bărbat, nu îi spuneți. Mai bine îl mințiți. Pentru că dacă îi spuneți, l-ați castrat. Un leu, dacă câștigați mai mult decât el, l-ați distrus. Eu vorbesc foarte serios. Ce? Nu, un bărbat, bărbat, ia. Un bărbat, ia. Nu va suporta ca o femeie să câștige mai mult decât el. Că de-aia ia. De-aia altul. El este să fie stăpânul haitei. Știi? Și atunci, dacă vine o femeie care e director general la nu știu ce, și câștigă de 15 ori salariului, deja... S-ar niște rus. Vorbesc foarte serios. Bărbații sunt foarte sensibili cu hormoneul lor. De multe ori, puterea lor interioară, nu știu. Deci, trebuie să fie. Da? Nu știu. Asta e o opțiune personală. Așa, doamne, doamne, da, bărbat cu salariu? Sau? Să-l cel cu care ești? Să-l deștept. Eu vorbesc foarte serios. Sau îi mai ștergi din tot părta. Nu știu nimic ca să-și deșteargă. Eu, pentru că astea la nivel de sine nu sunt la nivel de conștiință. Și poate să zic că n-am mamă, n-am nimic, că pot să câștigi mai mult, nu-mi așa. Aiurea, super. Mai deschizi un cont separat și ai rezolvat problema. Fără să știe. Spui că e confidențial. Spui că e confidențial. Se pare corect. Da, așa da. Da, bine. Asta e mai puțin. Sunt rare, destul de rare. Dar apropo de bani. După aia apare problema celor și femeilor care le e greu să primească bani. De la bărbat. Bine, sunt femeile care sunt reținute și nu au nicio problemă bani în contră.
sunt femeile care au o problemă de a primi bani. Și aici apar alte conflicte. La nivel interior. De ce? La nivel interior este bărbat, de fapt. La nivel interior este bărbat. Bună. Nu. La nivel interior este o persoană care vrea să domine. Da? Și simte, în momentul banilor, hai să vă spun ceva apropo de bani. În momentul în care luați bani de undeva, vă dați din suflet. Țineți minte treaba asta. Că lucrați la oficiu pentru cadastru. Că lucrați, unde lucrați voi, în momentul în care ați luat bani, dați ceva în schimb. Cunoaștere, suflet, energie, informații, ceva. Ok? Ei, oamenii ăștia simt că în momentul în care primesc banii ăia, chiar dacă nu se cere nimic, se produce un transfer. Deci ei vin cu ceva în relația asta. Că e sufletul lor, că e tinerețea lor, că e frumusețea lor. E ceva cu care vin. Și în momentul respectiv, ei simt că pierd. Ce? Se simt obligați. Da? Dar e firesc. Voi trebuie să înțelegeți că lumea asta este bazată pe schimbul. Că nu suntem sisteme închise. Oricum interacționăm. Oricum să produce un schimb de suflet, de energie, de... Ce vreți voi? Și să dai bani mai să dai bani cel mai ușor. Numai că trebuie să ai și banii ăștia ca să dai. Deci la un moment dat am cunoscut oameni care, mă rog, aveau ceva bani. Și îi dădeau din banii pe care îi aveau. Și mă întrebam de ce. Foarte simplu. Tu, în momentul în care dai din bani, automat primești ceva în schimb. Știți că asta se produce și dacă beți un ceai cu cineva. Doamnelor. Și dacă mergeți la masă. Bine, acum nu mai sunt fripturiste, sunt salatiste. Sunt mai multe fripturi, mai multe salate. Fără. Glumesc, nu am interesat, nu am nicio problemă. Dar, ca idee, chiar și dacă mă duc și eu fac mișto, apropo, zic, băi, o salată la tine de nu știu când. În momentul în care iei ceva de la cineva, în momentul dai, ăla dai și altceva. Nu vă bucurați că nu dați nimic. Credeți-mă, banii sunt cea mai simplă formă de bani. Și cum intru vă dat roste în această situație cu datul și cu luatul și cu... Păi automatul îl ajuți pe omul respectiv. Nu. Deci tu, în momentul în care iei ceva pentru sufletul unui mort, îi dai din tine. Și se aducea nașpa. Deci, dai din tine. Și în momentul respectiv, automat poți, deci trebuie să recuperezi. Și dacă recuperezi, îi mulțumesc, de exemplu? Dar nu, ții poți și îți recuperezi suprățele. Poți fi un recenez, să faci suprățele. Voi trebuie să înțelegeți că în momentul în care tu dai, adică primești ceva, automat dai ceva. Dacă dai, dacă donezi niște bani pentru o pictură într-o biserică. Aia e altceva. În momentul respectiv, tu primești ajutor prin intermediul meu respectiv de la cei care sunt pictați acolo. Am primit ajutor. Da. Deci se primește. Da. Orice dai. Că de-aia e problema să dai la sfinți, să dai la aia, să dai ulei, să dai aia. Pentru că tu primești din lumină entităților respective. Că dai pentru altceva, că dai pentru copii, că dai, că dai, că dai. E o formă să primești și tu. Păi e clar. Și că aveți grijă. Ce, când, cum, cui dați. Deci după aia, deci persoana respectivă începe să se simtă comparată. Vreau să vă spun un lucru. Dezechilibrele și certurile, haideți ca să vedeți, că sunt foarte simple. Dezechilibrele și certurile apar din următorul consider. Există ceea ce se cheamă MP. Da? Și avem pe el, mă rog, pe ea și pe el.
Da? Dacă ea își face MP-ul 100 și el își face MP-ul 70, ce se întâmplă? În momentul respectiv va balucea. Deci orice diferență de MP, orice diferență de atitudine, deci de ai, știți, să la un moment dat oameni care sunt foarte darnici, ei vor să dea așa. Și dau. Și după aceea se întreabă, Dumnezeu, dar ne certăm cu toată lumea? De ce ne certăm cu toată lumea? Ei nu-și dă seama că îi îndatorează pe ceilalți. Și că dându-le, de fapt, ei își cresc MP-ul, dar ăia nu au timp să răspundă nevoilor lui. Înțelegi? Și să-și rezolve problemele lor relativ la el. Asta se întâmplă și în cuplu. Și se poate verifica cât mi-am făcut eu din MP-ul vis-a-vis de o persoană și cât și-am făcut persoana aia în raport cu mine. În dezechilibrul de la unde 10% să mă știu ceva, că ți-i la distezii, apare bubăia. Buf! Se certă ca eu. Vă e clar? Și e simplu. E foarte simplu. Pentru că orice dezechilibru, că e vorba de cadou, că e vorba de aia, că e vorba de sex, că e vorba de mângâiere, de masaj, de atingere, de plimbat, de produce un dezechilibru. Ați înțeles? Și atunci trebuie să fiți atenți, apropo, de raportul cu prietenii voștri. S-a produs dezechilibrul ăsta, s-a încheiat cu prietenii. Și cum faci echilibrare? Foarte simplu. Trebuie să dau și să primesc. Bun. Nu trebuie să dea numai unul. Sau să primească numai unul. Orice păi primi... și... Scuze. Și cum e atunci când zici oferă și nu mai avea așteptări? Adică nu este altceva. Este o opțiune personală, dar asta nu se tratează. Deci nu se traduce în cuplu. Pentru că dacă tot oferim tu cuplu, la un moment dat rămâi fără. Și când ai rămas fără, nu cum pleci. Dar și cu prieteniile. Când oferi... Și cu prieteniile la fel. Și atunci voi trebuie să învățați să mențineți acest echilibru. Să-l simțiți. Deci relațiile mele cu colegii mei au fost foarte bune cu cei cu care am mers și ne-am plătit separat. Tot timpul. Am avut colegi. Da? De liceu, de până și după facultate. Atunci ne plăteam fiecare. În momentul în care încep să plătești tu și am fost și în situația celui care îi se plătește, am ieșit cu oameni foarte bogați. Da? Și în situația celui care plătește el. Sunt greșite amândouă. Vorbesc foarte serios. Nu mai vorbesc că sunt unii care cred că dacă te-a spus la cafea trebuie să-i ții un curs de mai sunt ăștia. Tu nu te numești mai ca fel. Că nu ce. Și cum bărbat. Mă rog. Să ce? Să vorbesc despre ce? Mă rog. Că eu singur. Dar nu trebuie. Adică, credeți că nu sunt sătut de cabinete să vorbesc, să fac o zelotele altora și la cafea? Ați înțeles? Și mă trebuie să învățați să spuneți nu. Nu. La ce îmi folosești? Mie. Hai, ție ți-i de folos. Perfect. Dar pentru asta ai life speed. Nu trebuie să mă plâng în mine. Dacă te interesează. Da, dar și trebuie să-ți spui și de așa. Juri, juri, juri. Da, poate mai bine. Dar e și eu de așa are, știi? Acum depinde. Depinde de... regulile care s-au stabilit într-un cuplu. Suntem. Dar regulile astea de obicei reflectă ceea ce e la nivel interior. Bine, cei mai drăguți sunt oamenii. Cei al meu, cei al tău și al meu, cei al meu, mai al meu. Acolo, așa ar trebui să fie prezenție și când toate sunt la fel. Numai că, vezi tu, nefiind, noi nu mai trăim în perspectiva întregii vieți, știi? Și atunci,
Evident că apare, pentru că actul la Ferențian nu a apărut degeaba. Tocmai pentru că apare, voi nu vă dați seama, dar chestia cu cuțul, că a creat un precedent foarte periculos. Deci faci un copil unui tip foarte bogat și după aia ai 5.000 de euro pe lună, 18 ani. Sau 3.000, nu știu cum zică. Băi, nu se poate și nu scrie nicăieri în lege că trebuie să-i dea 5.000 de euro. Adică pentru copilul ăla, ce pui mai mănâncă? Aur? Gratinat? Dar nu e. Dar nu este obligatoriu. Este între și atât. Dar nu e obligatoriu. Aia e la cea judecătorului. Și judecătorul care a dat sentința asta a creat următorul precedent. Vânătoare. Bărbații cu bani o să fie vânați. Dar poate că se vede acasă și ei și îl învață. Se învață. Nu asta e problema. Știi că până la urmă, dacă e vrea deșteptul să-l cum mai face vreo 10 și vrei să... Să împarte venitorul la 10 și s-a încheiat. Dacă tot trebuie să dea banii, lasă câți fac, ce fac eu? Îmi dau, în loc de 3.300 de euro pe loc. De la un cădui și deja a liniștit. Ce? Un cădui s-a făcut și deja a liniștit. A liniștit-o. Eu ce zic? Partea aceea sumă la ei și la revedere. Spune părinte să-l dea și pentru întreține. M-am făcut dantezi. Deci, nu ca idee, o să se creeze precedentul de asemenea. Și banul, și foamea, permit manifestarea. Să vedeți multe. Absolut. Deci dacă ar fi băiat deștept, cum vrea 3.000 de euro, dacă nu i-aș trimite, ia de la tata. Că ele nu știu ce vreau. Interesant. Când ești, iar de la el, slavă Domnului, ce pe luat. Cu 6-6-6 de lui. Bun. Bun, bun, bun. Unte lucrurile care sunt foarte importante, unte lucrurile care sunt foarte importante. Care este cel mai important, apropo de atât de cum este comunicarea. Evident că dacă n-ai cu cine să comunici, și ai auzit, aia după aia e. Dar e foarte important să vă găsiți oameni cu care puteți să vă înțelegeți. Adică, eu, de exemplu, sunt Eru. Eu Eru, Google, buf. Dar după aia reniște și mă gândesc la ala. Eu sunt Eru, am zis, bă, decât să mă spar pe din urmă, mai bine cu voi pe din afară. Și atunci eu, zuf, îmi dau drumul la tot ce îmi vine. Și după aia, ce e ta? Bun. Bine, nu sunt așa. Dar cuvântul a fost spus. Și ce rămâne acolo? Ca țigare. Acum ne certăm o țigare. Bă, ia-ți mai deștept zile. Nu știu dacă a fost spus cuvântul. Faptul că nu poți să ieți un cuvânt, e problema ta de neiertare. Nu e problema cuvântului. Păi, nu trebuie să zice că trebuie să vezi. Trebuie să avem grijă. Dacă deodată nu mai poți și dai drum. Îmi faci ca țigani, mă, e a doua zi sunt la dezlegări. Țigani, îți zic de toate? Am zis ceva de creierii unor. Deci știi cum? În drum. Eram capsat așa. Mi-era și rău. N-aveam niciun gând să ies din casă și să mai stai și acolo la circa, da? Bun. Și când mi-a zis că trebuie să mă întorc, am început. Creierii voștri. Deci, evident că pe drum nu justifica faptul că am spus că așa trebuie și așa e. Când m-am dus înapoi, m-am dus pe păcele așa și am stat frumos pe scaun și am zis să nu ce iertare. Și s-a rezolvat mai frumos. S-a rezolvat mai frumos, da. Mă rog. Da, a fost și o lecție pentru mine. Și mai ales, ce și greu câteodată să-și cer iertare. După aia, apropo de comunicare, mi-a venit un cu. De fapt, mi-a venit el. Zice, Dragoșe, trebuie să spun ceva. Zice, eu am plăcere anală. Zice, anal? Nu, că nu-mi plac bărbați. Îmi plac femeile.
Bun, și care-i problema? Există procedura, nu am inclusiv o normal. Dar soția n-a nu știu. Și de ce le spui? Cum să-i spui așa ceva? Că păi, decât să fiu un frustrat și un nemulțumit, mă rog, unei femei, poate, îți găsește leagă. Că nu pot, că nu are. Mă rog, zic, bă, adu-o la mine. Că-i spun eu. Deci, n-am mai făcut nevoie că i-a spus. Băi, cum să zic eu, trebuie să înțelegeți că există treaba asta. Și nu pot să spun. Plăcerea orală, plăcerea anală, toate astea există în oameni. N-ai decât să-l cunoști pe unul lângă tine. Știți câte femei am întâlnit care, cărora le-am spus, nu ți-a găsit altul clapa. Nu. Păi și cine vrei să spun? Eu. Adică sunt foarte mulți oameni care în cursul evoluțiilor psihice, a maturizărilor emoționale, care se ține de maturizarea emoțională în propriul de mie, rămân conectați inclusiv la plăcerea anală. Și nu o schimb curând. Se schimbă în timp. Dar nu curând. Și atunci vedea decât să o accepti, mă rog, și după cazuri să o întrebuițezi. Asta ține de fiecare. Mă rog, s-a rezolvat problema. Era vesel. Nu știu cum, că n-am intrat. Sunt acum. Sex shop-uri sunt. Tot felul de jucărele. Lipsa comunicării, știți? Eu chestia asta am înțeles-o destul de greu, apropo de femeie. Și m-am întâlnit cu un amic care este psihiatru și zice, bă, dacă nu știi cum să vă mai ne da. Zic, nu. Zice, la vârsta mea, că nu știu. Zice, femeia întreabă pe bărbat. Nu vrea să mănânce o pizza? Și el zice, nu. Și, de fapt, ea vrea să mănânce pizza. Și pentru că nu poate să spună ea, uite, aș vrea să mănânc o pizza, îl întreabă pe el. Deci de multe ori a trebuit să ghicesc unde vrea ea să mănânce. Și o iau prin încercări, că nu am această, acest har, pizza, paste, North Sea. Ah, cred, cred. Dacă vrei tu. Dacă vrei tu. Și unde vrei tu? Bună, trebuie să te duci unde vrei tu. Și unde vrei tu nu e unde trebuie. Pare baratocul. Înțeles? Asta este lipsa și... Deci vreau să spun că chiar m-am hotărât să stabil, să studiez limbajul de comunicare. La doamne și la domn, ca să găsim o care de... Adică ea spune, știi, așa, nu vrei să mănânci o pizza, el să-i spună, băi, trebuie să-mi schimb mașina. Și să înțeleagă fiecare ce a fost să spună de ăla. Vorbesc serios. Și după aia am stat și am analizat după ce mi-a zis timpul. Am zis, da, așa e. Eu, și am ajuns la concluzia că în ceea ce privește cuplul, sunt dezastru. Adică eu am scris jumătate de la femeia, perfect, e foarte bună, sunt de acord. Dar este cum analizezi o panteră neagră dincolo de gardă. Adică te uiți de unde bea apă, unde mănâncă, ce face, ce se întinde, dar fără să fii implicat în relația personală cu pantera neagră. Ei, când treci cu pantera lângă tine, lucrurile se schimbă. Și vreau să spun că va trebui să scriu o carte despre relația de cuplu, dar nu sunt pregătit. Nu trebuie. Pentru că vreau să spun că e un domeniu nu nou. Super nou. Și ca să fie așa de cum complet, eu, în un an de zile, am trăit toate formele de violență de cuplu. Verbal, oral, toate. Ați înțeles? Bărbații vor ca femeile să știe nevoile lor, iar femeile ca bărbații să simtă. Uitați treburile astea. Bărbații nu simte. Și femeile nu știe. Țineți minte treaba asta și nu să mai suferiți. Dacă vreți ca un bărbat să simte, trebuie să-i spuneți. Bă, astăzi trebuie să simți că este Sfântul Valentine. Și că o să simți să-mi iei un bilet. Și eventual, nu la o inimă de aia mare că stau cu ea sau. Că am deja una. O să zic că nu am o inimă mare, că am deja una.
mi-ar place, mi-ar plăcea să mă spun și pe mine la un restaurant, de la frumos, cu lumile rele, să cânte muzică live. Nu fiți gârcit. Că poți să faci asta. Las că ții cu pescurile astea de pescuit în luna viitoare. Vorbesc pe acest. Iar el, degeaba ai impresia că ea știe ce vrei tu. Nu. Trebuie... Ce-mi zis eu? Da, corect. Eu, mie îmi place de cei care spun ce vrei de ziua ta, nimic. Nu le-am nici. Eu vorbesc serios. Dacă întrebe cineva ce vrea de ziua vivă, înseamnă că mă interesează, că asta nu aș întreba. Și dacă îmi spune nimic, nu o să stau să mă chinui să aflu ce vrea. Mie trebuie să-mi spui foarte clar. Deci mie trebuie să-mi spui cu linioare. Eu așa funcționez. Cum să zic eu? Acum să nu credeți că nu pot să deduc ce vrea cineva. Că sunt un empat. Că nu pot să înțeleg ce simte un om. Am început să studiez fenomenul. Doamne, o să țin cursuri pentru bărbați. Da. Deci după ce vin la cabinet și trebuie să fiu atent la toți ei mei, da, și zic, nu mai ce înțelegi la cabinet. Și cei care sunt echilibrați și în ordine cu Dumnezeu, evident, când ajung acasă, îmi doresc să stau tânt la televizor. Nu mult. Pe jumătate de oră, cred că pot să stau. După care îmi revin. Robocap. Terminator. Că... Acum e... Înainte dar pentru asta trebuie să înțelegeți să mă de lângă voi. Nu faceți cam bani cu steau. Știți bani cu steau? Hai mă, vine de la servicii. Bun. Ia. Vine de la cineva. Vine de la o femeie. Pentru că are ajuns. Se așează la masă. Ți-e foame? Nu prea. E clar. Deci, în care mai trebuie că am fost la altă așa mâncat acolo. Îi pune ceva de mâncare, ia două linguri, să zicem, palmă, se uită la televizor. Dar e clar că e gândul la aia. Mă rog, ajung să face seara, să ajung în pat. El se întoarce, mă rog, că are locul număr scurt. E clar, mă iubește, nu e star de bine. La care îmi gândește, bă, azi a pierdut stea, dar mâncare mi-am pus-o. Deci, diferența de gândire. Nu mai proiectați ce credeți voi despre un bărbat, că nu știți ce e în mintea lui. Poate să fie și o doamnă, nu zic nu. Bă, dacă toată este o... sau ce? Diferența între proiecție și proiectez ce cred eu, că e mintea celui, și realitatea este toată mare. A, te poți certa pentru că m-am gândit că te-ai gândit că te-ai gândit. Da, da. Și o să vedeți că certurile o să înceapă de la cele mai banale lucruri. Și o să facă așa ca bune. E, eu mă pricep să le amorsez foarte bine. Nu știu cum fac. Asta ține de eu meu, de sinele meu interior. Eu știu întotdeauna să apăs și pe tasta aia la calculator care șterge tot. Așa e și cu femeia. Apăs pe acea tastă care face, o face, bum, o transformă în grenadă. În terapie e foarte bine. Știi? Îți dai seama, când ai pus degetul pe clapă și am făcut bum în terapie, la prima ședință, l-ai spart. E perfect. Ai dat de bumă. Știi unde să-ți trimit. Știi cu care psihoterapeut se potrivește. Dacă e de popă sau e de, mă rog, îți dai prexa. Știi? Păi, dar acasă nu-i bine deloc. Deci, și am stilul ăla, bă, exact, pe tasta, la momentul, doar nu trebuie. Am mult de învățat. De asta.
asta cred că aveți și voi, că dacă eu am conștientizat și încă nu știu, mă gândesc cum sunteți voi. Mă gândesc că unii nici măcar nu vreți să intrați într-o relație. Și fugiți ca dracu de tămâi? Să vă rezolvați problemele. Stați liniștit. Puteți data viitoare. M-a întrebat o doamnă. Domnul doctor, eu cred că în viața asta nu mai rezolv problema cu sexualitatea și feminitatea. Zic, nu e nicio problemă. Mai ai o dată, mai trage o dată. Cum adică? Te mai întorci o dată. Nu se poate. Ba se poate. Până când? Până la perfecțiune. S-a mai gândit. Deci să vă fie foarte clar. Atâta timp cât ești imperfect, cobori pe pământ. Vă e clar? Iar cuplul face parte din cum se cheamă? Linia tehnologică a frumuseirii voastre. Sexul la fel, doamnelor. Vă lua la senii bucat. Nici abuz, nici refuz. Toată la timpul lor. Eu vorbesc foarte serios. Eu mă așezasem într-un tur de fildeș. Și stăteam foarte liniștit. Aveam cățel, mi-aranjasem locul unde să mă plimb când îmbătrânesc. Deci m-am așezat pentru 60 de ani acolo. A venit. S-a încheiat. Deci am altă perspectivă asupra lumii și vieții. Plus că se mai întâmplă ceva. Voi ați văzut că relațiile de cuplu schimb gusturile? Vezi pe unul care făcea hard rock, o ia pe ea și încep să asculte muzică populară. O evoluție. Oricum. Dar de la hard rock la, de la, mă rog, de la heavy metal la muzică populară, este o evoluție totuși. Și tot așa. Înțelegeți cât de benefic ne este? Cuplul evoluă. Deci femeie, bărbații nu. Va trebui să vă schimbați în cuplu schemele de gândire. V-am zis că cea mai grea schemă de gândire pe care am avut-o eu și de care am plecat foarte mult, la care am plecat foarte mult supărarea mele, schema numărul 1 era că femeia trebuie să spere și să calce. Eu v-am zis foarte sus. Nu mă iubește. Păi eu măcar am probleme să recunosc, știi? Dar gândiți-vă că sunt foarte mulți bărbați și foarte multe femei care consideră absolut firesc să gândească și să spele. Bun. Dacă puneți un bărbat să gătească, nu-i scade iamul. Dacă îl puneți să-și spele, să-și măture, să dea și cu pământul pe care mai pune și o rochiță de aia de spune. S-ar putea să lăsați fără. Adică trebuie să fiți foarte conștiente că odată cu armonizarea unui bărbat, îi pierdeți iamul. Iamul înseamnă vârful. Adică îl face sferă. Și el o să fie ca o sferă fără vârf. Dar este rezultatul dumneavoastră, doamnă. Așa că dacă vreți yang, lăsați-l să facă chestii yang și vă asumați riscul să facă chestii yang și cu altele, depinde de conștiința lui. Dar dacă vreți să țineți doar pentru voi acasă, să gătească, să spere și să stea cu vârf, să faceți in. Și atunci nu o să mai aveți niciun catarc, o să aveți motoare. Eu vorbesc foarte serios. Adică voi transformați bărbatul. Și puteți să lăsați fără orice. Sfatul meu, dați-i drumul la alesă. Un bărbat, ca să rămână bărbat, trebuie să ducă mediul unde sunt bărbat. Că e sală de fitness, că e vânătoare, că e... Asta îl ține pe el iar. Dacă îi tăiați astea și începeți și îl duceți la teatru, doar la spectacole, doar la chestii spirituale, la mănăstire, la slujbă, l-ați pierdut de bărbat. Îl transformați în sfânt. Da, sfânt înseamnă că nu mai e. Și nu mai e la relativ la ocean, nu mai e la... Vă e clar? Automat ne afectează subconștientul de grup și tot ceea ce se întâmplă în țara asta. Și la noi, subconștientul de grup, femeia încă este supus austro-ungar. Automat
vrem, nu vrem, tindem către niște chestii de genul ăsta. Dar depinde de noi să le schimbăm. Asta ține de noi. Stau un pic, am vrut să fac ceva. Se poate manifesta foarte nasol și mascat. Supărarea unui om, de exemplu, unei femei care nu este bărbat, poate să distrugă efectiv psihicul celui de lângă el. La modul următor. Ei, distrugi, îi subminează încrederea în el însuși. Nu ești bun de nimic. Așa ai făcut de tu e de căcat. Când ai făcut nimic bun bărbat ăsta, nu ești în stare de nimic. Deci foarte clar. Adică trebuie să fiți foarte atenți la oamenii și la condiționările negative care distrug stima de sine. Și să știți că se manifestă prin oameni care nu te... Nici măcar ei nu sunt de multe ori conștienți de treaba asta. Ei au impresia că se fac un bine. Viața ta a fost de căcat, uite ce bine ești cu de când ești cu mine. Înțelegeți? Și îți distrug toate valorile. Asta se numește abuz psihic. Și imaginează-ți că se repet așa în fiecare zi. Și sunt bărbați care... Nu ești de nimic. Ești o proastă. Am avut o atât timpul de genul ăsta pe internet. Nu e gămin? Sunt proastă! Era la început de vreodată. Dar cine zice asta? Soacră, mă, și fiime, și soțul meu. Și ne dai voi. Mă rog. Ce? Soluția l-am dat strict de aici. Să spui stop joc. Gata. S-a încheiat. O să spui chiar proști sunteți voi. O pasezi înapoi. Că șochează. Voi spuneți asta, nu știți că nu sună foarte... nu sună foarte spiritual. Dar, în momentul în care spui ceva, băi, ești prost. Corect. Poți să rezonezi cu treaba asta, poți să nu rezonezi. Dacă nu rezonezi, este perfect. Dar dacă pe undeva în tine există problema asta, apropo de propria ta inteligență, ea va intra în tine. Și atunci mai bine spui pentru ce, că ești prost, ești cu. Sau mă, chiar sună mai... Ați înțeles? Deci, în momentul în care zice cineva, tu ești prost. Știi, oamenii care sunt, cum să spun eu, efectiv, cu o stimă de sine scăzută, o să stai așa. Și acum primul pas trebuie să-l înveți. Nu. Proastă-i mâna. Ați înțeles? De ce? Ca să iasă la suprafață. După aia nu înveți stima de sine. Și cum e corect și Hristos și la. Pentru ce mult? Tu nu îi permiți să primească ceea ce îi face lui rău. Eu n-am înțeles treaba asta. Era la dat de la gatul și a venit un tipă și cu asta că nu știu ce i-a făcut o vecină. Și până întrebat, și tu nu ai făcut la fel? Păi zic, cum e cu palmă? Adică cu întorsul obrazului. Întorsul obrazului este corect. Dar e corect pentru cine înțelege. Că dacă întorci obrazul pentru cine înțelege, nu înțelege, se urcă în cap. În niciun caz nu se întorci obrazul unui copil. I-ai tras-o. Da? Că el nu înțelege decât de ca și animăluțul. Pedeapsă, recompensă, pedeapsă, recompensă. Nu înțelege de stai un pic că ăsta aveai Hristos cu legea iubirii. Poți să-i vorbești cu orice de iubire cât e greu. Nu înțelege. Nu are mecanismul gândirii informat. Și atunci, în momentul în care dă soluția, degeaba mai spui, nu mai da, tati. E dat. Peste una să înțeleagă. E ca la dresura de animale. Într-o ună, ții bucata de carne, n-ai altă biciu. Îmi pare rău, dar asta e realitatea. Chestia cu, hai să fim, că suntem buni, asta se povește. Până la minivan, copiii se comportă ca niște animale. Decât să reflătesc ca atare. Când se dezvoltă inteligența aia emoțională, încep să poți să ai cu cine să discuți. Și când se dezvoltă inteligența aia altă, poate mai mult. Înțeleg. Dar până atunci, fac ce vor ei. Dacă atunci este toată din urmă, să
Și mulți dintre părinți au probleme, tocmai pentru că ei au crezut că cu binele e tot ok. Nu e adevărat. Lumea asta este o dovadă certă că nu este cu binele. Dacă n-ați înțeles cum e cu rău, nu vă doresc. Dar karma, spune, plăți. Și plății astea nu sunt foarte drăguțe. Presupun chinuri, presupun durere, și presupun suferință, și să vorbim despre suferință. Și chiar am făcut niște întrebări pentru... Am făcut de binecuvântarea suferinței și ce e utilă suferința. E utilă. Suferința îți dă date că ai ce? Greșit. Că e buba acolo. Când suferi înseamnă că e bele. Eu sunt dita mai vorbată, zic eu că am răzit, știi? Că am răcit. Și mă întâlnesc pe prietena mea. O babă. Cu banii. Zice, dar ce supărare ai tu, dragul? Nici nu m-am gândit că sunt supărat. Am răcit la... Nu! E clar că există o supărare în interior. Și în momentul în care se rezolvă problema asta, se rezolvă și cu sufletul. Deci, uitați-vă la cei din jur. Și după aceea mai sunt cazurile particulare. Cazurile particulare sunt cei care sunt preoți, de exemplu. Terapeuți, psihoterapeuți, exorciști, maestri de arte marțiale, jucători de contact. Sunt cei care se joacă cu foc. Sunt cei care lucrează cu rău, efectiv. Pe orice mi-a spune voie. Trebuie să înțelegeți că un psihoterapeut este tot un exorcist. Să fie foarte clar. Da? Bun. Principiul este același. Dimensiunile sunt diferite. Și atunci, evoluția voastră alături de asumerea omului este clar amplificată. Și cei de lângă voi, clar. De ce? Pentru că de cele mai multe ori încep să duci problemele de acasă, de la cabinet, acasă. Cei care fac protecție psihie învăzutări. Deci eu făceam protecție psihie la un cuplu. Nu o să-i dau. Mă rog. De-aia, cu strigături, cu... Și, mă rog, m-a chemat ea la un moment dat că nu se mai înțelegea cu el. Și, într-adevăr, avea probleme de magie, el politic, la, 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 la. Bun. Vreau să spun că am început să recunosc din expresiile, din cerțile lor, în a mea acasă pe vreme. Bă, nu-i vesel deloc. După aceea să te gândești, bine, bine, dar cum fac să nu le mai aduc? Și vrei, nu vrei, în momentul în care încep să faci protecție psi, îmi aduci pe asta acasă. Ok? Astea sunt cazuri particulare care amplifică tot ce înseamnă violență și rație. Acum aveți ce, la ce să vă gândiți. Și eu vă aștept cu întrebări. Da? Apropo de tensiunea. De tensiunea cel mai important de comunicare. Mă înțelegeți. M-am dus să fac comunicare. Și o să vă aduc pe cineva care este specialist în comunicare. Ca să facem, apropo, și cursul de comunicare. Înțelegeți? Ok? Sper să vă fost de folos. Tot ce înseamnă detenționare, deci nu luați, o secundă, nu luați asta ca pe o parte negativă. Sensul a tot ceea ce se întâmplă este tocmai pentru că nu poți să-ți dai seama unde este spart un cauciuc, dacă nu-l umpli. Iar energia negativă care vine pe voi, o să vă bucure acolo unde aveți ce? Probleme. Deci, indiferent că e vorba de karmă, că e de magie, că e de relații familiale, că sunt străpuni, că sunt părinți, că sunt preluări din terapie, că sunt demon sau mai știu eu ce, eu o să vă demonstrez de fapt ce? Problemele voastre și sensul este să evoluați numai ca spirit și ca cuplu. Pentru că gândiți-vă că la sfârșit noi trebuie să, numai că trebuie să mă înțeleg cu femeia de lângă mine, trebuie să mă înțeleg în aceeași gărușcă cu voi toți. A fost drăguțul la anestezie, zice, doamne, ce ne face dacă ajungem în iar, în rai și își arge și acolo. Bine, să vă fie de folos.